A doua indexare a pensiilor din acest an, care urmează să fie efectuată în data de 1 octombrie, ar putea fi de 10%. Anunțul a fost făcut de președintele Igor Dodon pe pagina sa de Facebook. Decizia finală aparține însă guvernului. Eu foarte mult mi-aș dori să fie măcar vreo 10%. Vă spun sincer. Părerea mea, înainte de sezonul de încălzări, cred că trebuie să venim cu o indexare mai mare. Eu aș propune, guvernul va decide, în dependență de banii care sunt, eu aș propune să fie cu 10%. Legea care prevede indexarea pensiilor de 2 ori pe an a fost votată de Parlament în luna februarie. La indexarea pensiilor din 1 aprilie s-a ținut cont de inflația înregistrată la sfârșitul anului trecut, iar indexarea din 1 octombrie va depinde de nivelul inflației din anul în curs.